Un moment de Minulescu, după cum ne-a zis prietenul nostru Babu. Care mi-a stricat toată ziua când am citit-o. Și când vezi trecând fetițe care te bagă în boală, când vezi atâtea țâțe și atâtea pulpe goale, și când constați că pula rămâne veșnic moale, că doarme în izmene și nu vrea să se scoale, când o știam pe vremuri atâta de fudulă, ba chiar neobrăzată și veșnic de sătulă, mă întreb cu amărăciune, de ce mi zice pulă? Când astăzi nu servește decât pentru pișare. Și chiar și atunci când pișă, te pișă pe picioare. Să nu-i mai zică pulă, să-i zică pișătoare, să zică cu elastic sau chiar veceu anume, dar pentru vechi-ai faimă și a marelui renume, să nu-i mai zică pulă pentru nimic în lume. Căci numele de pulă legat e de futai. Păi de ce s-o cheme pulă atunci când trec alai pe stradă mii de pizde să facă pe niznai? Mai bine să ți-o tai și la pisici să o dai. Că pe vremuri de vedea o fustă, se ridica pe burtă, se scula de 1 metru pe cât era de scurtă. Că azi în loc de burtă se trage spre craci, că ai ajuns acum pe dânsa să te caci. Când inima și ochii îți poftesc și ai vrea să fuți, ea doarme. Nu ațâță nici sânii desfăcuți, nici bucile n-o saltă sub foșnetul mătăsii, păi să nu-i fuți Hristoșii și adormirea măsii. De aceea, în cinstea mărețelor victorii și prea cinstind trecutul încununat de glorii, găsesc că e o insultă obraznică, cumplită, ca această rămășiță, uscată, smochinită, care au ajuns o biată ciozvârtă inutilă, această stârpitură care îi plângi de milă, această căcărează, acest cio de canulă, să poarte încă titlul imperial de pulă. Babule! Senzațional!